Bună, dragii mei! Bine ați venit la Taroterapia pentru o nouă citire interactivă. Cine e cu gândul la tine, ascultătorule, și de ce? Vom avea două grupuri, așadar două citiri. Pentru primul grup avem tarotul spiritual. Pentru grupul 2 avem tarotul Heavenly Bloom și vom folosi acest oracol, cărțile timpului. Ca de obicei, vă spun că este o citire colectivă și vă invit să luați de aici doar ceea ce rezonează cu fiecare dintre voi. Este o citire fără timp, așadar este relevant momentul în care asculți acest mesaj, ascultătorule, nu momentul publicării lui. Găsiți mai jos timpii de început pentru fiecare grup și vă invit de asemenea pe site-ul www.taroterapia.ro pentru seturi de tarot, oracole, cursul de tarot intuitiv cu metoda Taroterapia și alte surprize. Începem acum cu grupul 1. Grupul 1, cei dintre voi care au ales tarotul spiritual, și explorăm împreună cine se gândește la tine acum, ascultătorule, și de ce. Avem aici o persoană care dorește să pară extrem de puternică. Se gândește la tine o persoană care e cumva rănită de propriul orgoliu, ascultătorule. Aș spune chiar chinuită de propriul orgoliu. O persoană care încearcă să își ia decizii într-un mod logic, practic. Cineva care umblă cu adevărul în brațe și care nu ar recunoaște cu ușurință sentimentele sale. Cineva care se agață de tot felul de teorii, de principii, de reguli. Avem aici o persoană care în fața ta trebuie să arate într-un anumit fel. Avem o persoană care a încercat, ascultătorule, să păstreze aparențele. Cineva care, de fapt, se teme foarte, foarte mult de ceea ce ar putea să iasă din interiorul său vis-a-vis de tine. Și atunci se îmbracă în aceste haine militare, în mod metaforic. Atenție, în anumite cazuri este cineva care poartă uniformă. Cineva care, iată, se îmbracă în armură pentru a putea să-ți dea această impresie că lucrurile sunt ok, că în propria viață lucrurile aduc tot felul de rezultate bune, sau persoana asta ar vrea să-ți arate că nu reușește oricine să ajungă la el sau la ea. Este o persoană care ține cu dinții de felul în care poate fi percepută de către cei din jur. Așadar, cineva care, de fapt, se poate supăra foarte, foarte ușor în momentul în care ceilalți vin cu un feedback negativ. În momentul în care persoanei astea îi se spune că greșește, persoana asta nu poate accepta. Problema este la ceilalți. Nu pare să fie la el sau la ea. Și totuși, ascultătorule, iată cum tu reușești să faci ture prin mintea acestei persoane fără să-ți propui neapărat lucrul ăsta. Adică, probabil, ascultătorule, că în ultima perioadă ai făcut ceva ce a dat foarte mult de gândit acestei persoane. Adică pare că ceva ce vine de la tine răstoarnă ceva din fundamentul ăsta extrem de bine apărat al persoanei despre care vorbim. Am putea vorbi aici despre berbec,
sau despre un alt semn de foc, sau vorbim despre cineva cu un ascendent într-un semn de foc, am putea vorbi de asemenea despre o persoană care ar putea să fie născută joi sau marți sau duminică. Haideți să vedem în continuare cine este această persoană oare, ce calități are, ce gândește despre tine, de ce se gândește la tine, ascultătorule. Vă invit să rămâneți până la capăt, pentru că voi da detalii despre semne zodiacale care mai apar, numere și alte informații. Ia să vedem ce s-a întors aici. Iată, aproape că a sărit această carte, spânzuratul, iar aici, pe spatele pachetului, avem 5 de cupe. Așa cum intuiam, ascultătorule, vorbim aici despre o persoană care încearcă să-și țină suferințele departe de ochii celorlalți. Pentru că se teme. Se teme de respingere, se teme de respingerea ta. Se teme de un refuz, se teme de un abandon. Această persoană are capacitatea de a transforma felul în care vede lucrurile. Până una alta, această persoană regretă foarte mult ceva, ascultătorule, în legătură cu voi doi, în legătură cu relația voastră. Avem aici pe cineva din Pești sau, de asemenea, indiciul unui alt semn de apă, Rac sau Scorpion. Așadar, iată, o persoană care riscă să fie dată jos de pe tron, să-i fie luată această putere de care ar fi vrut să se bucure o perioadă îndelungată, cineva care s-ar putea să fie obligat să dea jos toate măștile. Observați cum lucrurile se mută din această postură a puterii în această postură a vulnerabilității totale. Cineva care este scuturat foarte puternic și este, iată, răsturnat, pus într-o poziție în care trebuie să schimbe ceva, începând cu ceea ce gândește, începând cu convingerile sale, cu principiile sale. Persoana asta pare să fie forțată, ascultătorule, să rupă ceva, să renunțe la ceva sau să renunțe la cineva. Așadar, aici vorbim despre o persoană care, de exemplu, ținea foarte mult la jobul său și îl poate pierde. Sau cineva care a așteptat foarte mult o anumită sumă de bani și se baza foarte mult pe ceea ce urma să vină și iată că nu mai vine. Și acum ce va face? Pentru că pare că această persoană se îndreaptă către o situație critică în care trebuie să arunce toate armurile. Trebuie să pună la pământ toate zidurile. Este o persoană care s-a agățat foarte mult de energia masculină. Ce înseamnă asta? Înseamnă că persoana asta a vrut să nu se lase deloc ghidată de emoții. Persoana asta a prioritizat, de exemplu, banii, cariera, lucrurile care îi aduceau validare imediată. A prioritizat așadar persoanele care îi aduceau cuvinte de laudă. A ținut probabil pe lângă el sau pe lângă ea tot felul de cunoștințe care nu aveau ca prioritate principală binele acestei persoane. Așadar, pare că această persoană care se gândește la tine, ascultătorule, compară ceva ce trăiește într-un anumit context sau în anumite conexiuni cu anumite persoane cu ceea ce trăiește cu tine.
Și ghici ce, ascultătorule? Balanța înclină în favoarea ta. Pentru că vorbim aici despre o persoană care trebuie să înceapă să vadă adevărul gol-goluț. Așadar, e ca și cum această persoană trebuie, în perioada următoare, să-și recunoască ceva și haideți să vedem mai departe, apropo de gândurile acestei persoane și intențiile sale, ce ar putea să mai fie. Iată arcana cuplului. Vorbim aici despre o persoană care, ascultătorule, își va căuta liniștea și alinarea lângă tine. Această persoană începe să se conecteze cu ceea ce are în interiorul său în plan emoțional. Adică, această persoană începe să devină ceva mai maleabilă, mai flexibilă. Este o persoană care trebuie să înceapă să ia decizii în baza lucrurilor pe care le simte față de tine, ascultătorule. Și ce e foarte interesant aici este că această persoană a dorit să mențină secretul despre ceea ce însemni tu pentru el sau pentru ea și totuși acest secret va fi spus cu voce tare, chiar de el sau de ea. Pentru că, ascultătorule, avem aici niște lucruri care tot cresc în viața acestei persoane, dar sunt acele lucruri care încep să-i dea serios de gândit. Așadar, este o persoană care trebuie să relaționeze cu tine altfel, să te trateze altfel. Așadar, vorbim despre cineva care, iată, a încercat, poate o perioadă destul de lungă, să păstreze lucrurile pentru sine, să se bucure de avuțiile sale, să nu spună ce are de spus, să nu dea nimic afară din casă. Cineva foarte zgârcit, poate din punct de vedere emoțional, sau poate din punctul de vedere al comunicării, sau zgârcit concret, cu banii săi, sau cu timpul său. Și persoana asta, care a văzut de foarte multe ori disponibilitatea ta, care a văzut reușitele tale, care a văzut cunoașterea ta, începe să aibă niște semne de întrebare foarte, foarte serioase în legătură cu propria viață, în legătură cu propria atitudine, cineva care parcă și-ar dori să iasă din filmul său, pentru că filmul său devine din ce în ce mai apăsător, și să creeze ceva complet nou. Simt că persoana asta ar putea să ajungă într-un punct în care parcă ar vrea să-și ardă trecutul. Pentru că în trecutul său există niște elemente de care se rușinează. Mă întreb cum rezonează cu voi până acum. Au mai apărut aici, iată, gemeni. Din nou avem semne de apă, avem ceva indicii despre un posibil semn de pământ. Am putea avea de asemenea interacțiuni dintre un semn de apă și un semn de aer, interacțiuni dintre un semn de aer și un semn de pământ, interacțiuni dintre două semne de pământ sau interacțiuni dintre două semne de aer. Haideți să vedem mai departe.
Iată o persoană care ar putea să rupă blocajul. Iată o persoană care cade cumva de pe nor. Cineva care se lovește în căderea sa și cineva care, uitându-se către faptele sale, începe să se critique. Adică acea critică pe care nu o accepta din partea celorlalți, iată, prinde contur în această persoană și se întâlnește, de fapt, cu acele lucruri din interiorul său care erau extrem de deranjante. Persoana asta care se gândește la tine, ascultătorule, va ajunge să își reproșeze foarte multe lucruri în momentul în care ajunge să se confrunte cu ceea ce n-ar fi dorit să se confrunte. Spuneam mai devreme că este ca o dezgolire forțată. Este ceva ce urmează să apară în viața acestei persoane și deci s-ar putea să arate ca un examen major. Haideți să vedem mai departe. Cine se gândește la tine, ascultătorule, și de ce? Avem aici o persoană care consideră că tu i-ai oferit foarte mult și în același timp consideră că ți-a oferit la rândul său. Adică avem un 6 de monede în care cele două personaje, iată, par să fie la o înălțime apropiată. Așadar, aici vorbim despre cineva care s-ar putea să-ți fi oferit, ascultătorule, anumite lucruri pe care tu le consideri foarte importante, prețioase, valoroase. Probabil că nu le-ai primit de fiecare dată când le-ai fi dorit, dar atunci când au venit către tine, pentru tine a fost un mare, mare motiv de mulțumire. Și mai vorbim aici despre cineva care în anumite momente ale conexiunii voastre a știut să fie un foarte bun ascultător, sau mai vorbim despre cineva care a încercat să te motiveze, a încercat să te împingă către acele lucruri pe care tu le poți face. Da? E cineva care crede și a crezut foarte mult în potențialul tău. A văzut calitățile tale, ascultătorule, și a încercat să îți arate că poți, că vei reuși, că trebuie să mergi înainte către ceea ce îți dorești, că trebuie să-ți urmezi scopurile. Așadar, iată, deși poate persoana asta nu ți-a mărturisit până la capăt sau nu-ți mărturisește încă sentimentele sale, persoana asta crede cu adevărat în tine. Ăsta e un aspect foarte, foarte important. Aici vorbim despre persoane care s-ar putea să fie de asemenea la distanță. S-ar putea să vorbim despre persoane care trăiesc în țări diferite, în anumite cazuri. Haideți să vedem din acest oracol, cărțile timpului. Iată, avem aici de asemenea pe cineva din Leu. Avem persoane care sunt născute pe data de 11 sau 22. Avem persoane care sunt născute pe 5, 15 sau 25. Persoane născute de asemenea pe data de 2. Persoane născute pe 4, 14 sau 24. Mai apar aici ceva indicii despre persoane care sunt născute în luna martie, în luna iunie, în luna octombrie, în luna decembrie sau în luna februarie. Mesajele din aceste cărți oracol, iată,
Se referă la sentiment, se referă la puterea inimii, se referă la a asculta de cei dragi. Cineva care caută îndrumare, cineva care se duce să ceară o opinie în legătură cu situația sa. Haideți să mai vedem câteva indicii. Cine se gândește la tine, ascultătorule, și de ce? Iată pe cineva care are de-a face cu domeniul legal. Sau cineva din balanță, sau cineva dintr-un semn de aer, care caută claritate, care caută niște răspunsuri în legătură cu tine, ascultătorule. Cineva care nu a finalizat ceva. Cineva care parcă încearcă la început timid și apoi cu tot mai multă forță să deschidă ușa casei tale. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro. Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare, să ai grijă de tine! Sunt aici cu grupul 2, cu cei dintre voi care au ales tarotul Heavenly Bloom și explorăm împreună cine e cu gândul la tine acum, ascultătorule, și de ce. Aici avem o persoană care știe cu toată ființa sa că a greșit față de tine, ascultătorule. Că a încălcat un legământ. Cineva care știe că a procedat strâmb. Cineva care suferă acum din cauza acțiunilor sale. Avem aici pe cineva care cântărește situația. Iată, avem pe cineva care practic stă cu cântarul în brațe și pare că pe acest cântar a pus niște opțiuni atât de grele încât riscă să-i cadă cântarul pe picioare. Este o persoană care probabil că te-a trădat, ascultătorule. O persoană foarte dragă ție. Vorbim despre o persoană care, iată, ți-a promis totul sau ți-a dăruit totul la un moment dat. A încălcat ceva major. Este o persoană care în momentul ăsta consideră că drumurile sale sunt închise din cauza propriilor greșeli. Haideți să vedem mai departe ce apare aici. Cineva care se confruntă cu greutăți, cineva care trebuie să închidă un anumit episod nesănătos sau poate chiar toxic din viața sa, cineva care a intrat în încurcături, de asemenea, și pe alte planuri. Cineva care caută soluții și care ar dori foarte, foarte mult să-ți vorbească, să-ți mărturisească. Avem până acum pe cineva din Gemeni, Fecioară sau Capricorn. Avem de asemenea pe cineva din Săgetător sau din Leu. Voi da astfel de detalii pe parcursul acestei citiri, vă invit să rămâneți până la final.
Haideți să vedem în continuare ce e cu persoana asta care se gândește la tine, ascultătorule. Persoana asta este cineva cu care tu, ascultătorule, ai o relație importantă sau cu care ai avut o relație importantă. Este acea persoană cu care, la un moment dat, ai simțit că rezonezi pe toate planurile. Conexiunea despre care vorbim aici este o conexiune investită de amândoi. Este o conexiune care este prioritară pentru amândoi. Așadar, iată, e ca și cum v-ați întâlnit, ați trăit tot felul de experiențe împreună și apoi s-a întâmplat ceva. A intervenit o ruptură. Ceva s-a spart, ceva s-a fragmentat, ceva a căzut. V-ați trezit dintr-o dată că persoana asta se comporta diferit. Pentru unii dintre voi, în schimb, e ca și cum voi v-ați fi răzgândit la un moment dat și ați făcut un pas în exteriorul acestei conexiuni, după care lucrurile n-au mai fost la fel. Pentru că persoana asta nu a rezistat foarte bine plecării tale și poate și-a dorit apoi să se răzbune. Așadar, niște sentimente foarte, foarte intense pe care le aveți, unul față de celălalt, și ceva ce în momentul ăsta este în așteptare, nedefinit. Vă așteptați să se întâmple ceva și acel ceva este în desfășurare, dar încă nu reușiți să vedeți foarte bine despre ce este vorba. Aici mai apare de asemenea, iată, cineva din Vărsător sau cineva din Scorpion. Avem aici persoane care sunt născute sâmbătă, miercuri, luni, vineri sau chiar duminică. Vorbim despre conexiuni care au început primăvara sau toamna. Mă întreb cum rezonează cu tine, ascultătorule, și te invit, ca de obicei, să-mi scrii în comentarii. Haideți să vedem în continuare cine este această persoană care se gândește la tine, ascultătorule. Iată, avem aici balanța de 2 ori, avem pe cineva din Taur și din nou cineva din Vărsător. Aici avem o persoană dezamăgită, o persoană supărată pe propriile acțiuni, o persoană care știe că s-ar putea ca din partea ta în momentul ăsta să nu vină foarte multă căldură. Această persoană știe că te-a supărat mult, ascultătorule. Știe că are de recuperat. Știe că are de reparat. Știe de asemenea că tu ai suficientă putere încât să treci totuși peste supărarea ta. Știe de asemenea că ai foarte multe calități. E un soi de idealizare din partea acestei persoane vis-a-vis de tine. E ca și cum vede foarte multe lucruri bune în tine și mai adaugă alte 100 de lucruri bune. Pentru că simte foarte mult dor. Persoana asta care se gândește la tine este inundată de dor față de tine, ascultătorule. Este cineva care ar putea să înceapă să arate niște fapte ieșite din comun. Aici vorbim despre cineva care
ar da orice, ascultătorule, să fie lângă tine acum. Așadar, iată, pentru unii dintre voi vorbim despre o conexiune care este în dificultate. Vorbim despre cineva cu care v-ați certat sau o persoană cu care în momentul ăsta nu vorbiți sau o persoană cu care ați avut tot felul de conflicte repetate în ultimele luni sau o persoană care a vrut să-ți arate că nu poți conta tot timpul pe prezența sa dacă tu nu te comporți ok cu el sau cu ea. Pentru că spuneam mai devreme, s-ar putea să fie și cazuri în care persoana asta, reacționând la ceva ce a venit de la tine, și-a dorit răzbunare, și-a dorit să-și panseze rănile arătându-ți ție cum este să suferi. Deci simt că în anumite cazuri persoana asta a încercat să-ți dea o lecție și totuși lecția respectivă a aterizat în terenul său. Spuneam la început că persoana asta cântărește și că a pus niște opțiuni foarte, foarte grele pe acel cântar. Deci s-ar putea ca în anumite cazuri persoana asta să fie în acest moment într-o altă relație, de exemplu, și să cântărească cu cine va rămâne sau ce are de făcut în continuare sau la ce să renunțe ca să fie cu tine, ascultătorule. Și din nou mă întreb cum rezonează cu voi. Haideți să explorăm în continuare. Iată, ceea ce spuneam mai devreme apare aici. Adică, unii dintre voi, în momentul ăsta, nu mai sunt împreună. Unii dintre voi, în momentul ăsta, sunt cumva în scenarii diferite, însă este o conexiune foarte, foarte, foarte puternică. Și apare din nou acest element al trădării. Cineva a trădat aici, ascultătorule. Mai simt că, în anumite cazuri, persoana asta îți reproșează ceva din trecut. N-a putut să treacă peste un episod. N-a putut să ierte ceva. Se agață de ceva anume. Și simt că nu este în acord cu ceea ce a făcut. Nu este în acord cu faptul că a încercat să-ți dea o lecție. Persoana asta care se gândește la tine acum, ascultătorule, nu este împăcată cu drumul său, cu viața sa, cu ceea ce se întâmplă. Își culege roadele și roadele astea sunt seci, sunt amare, îi strică dinții. Este o persoană care, iată, dorește să rostească lucruri în fața ta, ascultătorule. Se întreabă câtă răbdare vei avea să asculți versiunea sa. Haideți să vedem ceva detalii și din acest oracol, cărțile timpului. Iată, cineva din Taur care caută să creeze o structură. Interesant ce apare aici. Avem o interacțiune dintre un semn de pământ și un semn de foc. Avem o interacțiune dintre două semne de foc. Avem de asemenea o interacțiune dintre un semn de aer și un semn de foc. Sau o interacțiune dintre două semne de aer. Persoana asta ar vrea să pună bazele pentru ceva nou și durabil. E ca și cum încearcă o altă variantă. Încearcă să deschidă alte uși. Este ceva ce se anunță în 2 până la 10 săptămâni de acum încolo, ascultătorule. Este ceva ce această persoană plănuiește în legătură cu tine. Și s-ar putea să afli direct de la el sau de la ea că ar face orice să fie lângă tine. Îți mulțumesc că ai fost cu mine astăzi, te aștept și data viitoare. Între timp, hai pe www.taroterapia.ro
Găsești aici cursuri de tarot cu metoda taroterapia, citiri personalizate, seturi de tarot, oracole, cărți și alte surprize. Dă un like, lasă un comentariu și abonează-te la acest canal dacă ți-a plăcut acest video, iar până data viitoare să ai grijă de tine!